Idei ușoare de artă de perete de Y. Transformarea pereților goali în veritabile pânze pline de personalitate și flair nu trebuie să fie o sarcină herculeană rezervată celor pricepuți din punct de vedere artistic. Vă prezentăm aici un compendiu de idei simple de artă de perete de Y, invitând chiar și pe cei neinițiați să ia parte la bucuria creației. Începeți cu cea mai simplă dintre eforturi, arta șirului. Această metodă implică plasarea strategică a acelor sau cuielor într-un design prestabilit pe perete sau un panou de lemn, apoi țesând sfoară sau fire între acestea pentru a evoca modele sau reprezentări complicate. Complexitatea designului tău poate varia, depinde doar de ambiția și răbdarea ta. O altă cale care merită explorată este utilizarea washi tape, o bandă adezivă decorativă japoneză, pentru a fabrica modele geometrice sau contururi capricioase direct pe peretele tău. Impermanența și ușurința în aplicare îl fac un mediu ideal pentru cei care nu se angajează sau se află în locuințe temporare. Pentru cei îndrăgostiți de farmecul rustic al obiectului de artă vintage, luați în considerare căutarea decoupageului folosind pagini din cărți vechi, ziare sau chiar fotografii personale. Lipirea acestora pe o pânză sau direct pe perete și, ulterior, aplicarea unui etanșant poate da piese remarcabil de personalizate și evocatoare. Încorporarea materialului în repertoriul DVS. De artă de perete dezvăluie noi texturi și adâncimi. Utilizați o pânză sau un cadru simplu ca bază și fixați țesătura folosind capse sau un adeziv. Această tehnică poate transforma hainele prețuite sau resturile de țesătură în artă, îmbinând utilitatea cu plăcerea estetică. În cele din urmă, nu subestimați puterea de transformare a unui perete de galerie atent îngrijit. Combinând imprimeuri, fie ele produse profesional sau de importanță personală, împreună cu obiecte tridimensionale și tipografie, poate realiza o narațiune vizuală profund convingătoare în spațiul DVS. De locuit. În concluzie, incursiunea în arta de perete de Y este una limitată doar de limitele imaginației cuiva. Eforturile menționate mai sus oferă o simplă privire asupra posibilităților nemărginite care îi așteaptă pe cei dispuși să exploreze arta latentă în interior și frumusețea creației accesibilă tuturor.